Ancolilor, eu sunt Ancola și astăzi o să ne jucăm un joc foarte, foarte tare. O să ne jucăm Toca-Boca. Mulți dintre voi nu se joacă sau se joacă sau nu le plac. Dar vă sugerez foarte mult, uitați-vă la mine, să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă vreți. Eu vă aștept bucuros pe canalul meu și să urmăriți episoadele. Nu știu cât de mult voi aștepta până când o să mai fac live. Păi când vreți voi puteți să vă uitați, de câte ori vreți voi. Să știți că eu voi fi mereu aici și o să încep acum. Prima oară să începem cu casa. Vedeți că aceste case costă bani reali. Dacă vreți să vă cumpărați, puteți să apăsați pe cărucior și să luați case, dar cred că o să aveți răbdare până când părinții o să vă cumpere. Dar dacă sunt părinți buni, atunci o să vă lase. Acum să vedeți. Asta e sora cea mare, ăsta e tatăl, ăsta e copilul, asta e mama și asta e sora cea mai mică. Uitați cum am decorat. De-abia astăzi am luat casa. Vă place? Dacă vă place, scrieți în comentarii. Bine. Acum vom vedea și la etajul 1. Mai așteptăm puțin. Da, Ancolilor? Bine. Aici. Am uitat să închid ușa. Aici este butoanele care vă arată că puteți să deschideți ușa. Dacă o faceți așa, atunci nu se mai deschide, vedeți? Bine. Am pus cheia aici ca decorațiune și asta e un coș cu măști. Aici e zona unde se joacă copiii, adică sufrageria. Aici e bucătăria și aici e camera surorii mari. Bun, hai să vă arăt și alte case. O să vă arăt casa cea roz. Ca să știți, casa cea roz e un pic frumușică. Nu prea am decorat prea mult, că de-abia ieri am luat-o. Poate vă întrebați de ce filmez atât de târziu, pentru că e primul meu episod. Și vreau să vă spun că sunt o persoană foarte cum se cade și voi sunteți foarte tari. Uitați, asta e bucătăria, asta e baia, asta e sufrageria. Am uitat să pun înapoi. Aici încă n-am pus haine și aici este camera copiilor, încă am pus doar câteva lucruri. Bun. Să știți că eu sunt o fată foarte tare și acum să vedeți casa cea simplă. Nu prea am decorat așa bine la ea, că e cam așa urâtă. Mă scuzați că spun aceste cuvinte. Am făcut decât dormitorul ăsta și ăsta. Bun. Acum o să vă arăt și celelalte care nu puteți să construiți. Ați înțeles? Ok. Să începem. Uitați. Începem cu grădinița. Dacă vă place Toca-Boca, puteți să-l instalați sau să stați și să vă uitați la mine cum mă joc.
dar data viitoare puteți să vă uitați la mine cum mă joc Roblox. Dacă îmi scrieți în comentarii, atunci mulți dintre voi vor vrea alte jocuri și alte jocuri, dar puteți să îmi spuneți cât vreți voi de mult. Uitați, asta e grădinița. Da, asta e profesoara, așa. Am căutat-o mulți. Da. Și cred că v-am arătat grădinița. Uitați, aici este curtea, sufrageria și dormitorul, cam atât. Și mai urmează mall-ul, spitalul, zona de animale și cred că cam atât. Și cred că data viitoare o să vă arăt Roblox-ul sau ne jucăm, cum vreți voi. Bine, să începem cu zona de animale. După pot să mă joc cu familia pe care am inventat-o eu. Și voi o să mă urmăriți. Dacă vreți, puteți să mai continuați să mă urmăriți sau dacă nu, puneți pauză și vă puteți uita la alt episod al meu când o să mai facem. Bine, de aici este o zonă minunată. Deci foarte minunată de când am căutat poza asta. Bine. Ok, pe aici e zona de animale. Capra nu mai stă acolo. Aici e vulturul. Castorul. Și aici e zona de unde ne campăm noi. Da. Pe aici sunt niște chestii. Vedeți că nu o să găsiți așa pe fată. Furculiță din anii 80. Aici, în oul ăsta, se află un puișor mic și încă n-am găsit capul deloc, e ascuns bine. Deci, cred că v-am arătat totul. Porcușorul este aici. Bine, cred că v-am arătat deja aproape totul. Mai am mall-ul și spitalul. Apoi puteți să mă urmăriți cum joc liniștită. Așa. Să începem cu spitalul. După începem cu mall-ul. Vedeți că spitalul ori mall-ul costă foarte, foarte mult. Așa că să aveți grijă ce vă cumpără părinții. Dacă vreți, puteți să cumpărați casele alea sau zona de animale. Ok, începem la etaj -1. Imediat o să începem. Dar mai întâi să așteptăm să se încarce. S-a încărcat? Ok. Uitați. Aici e zona -1 și aici e o zonă cam ciudățică, puțin. Aici scoți haine. Tot felul de haine. De spital. Și poți să închizi ușa. Încă n-am pus pe nimeni aici, că nu prea umplu aici. Pe aici e zona de așteptare. Aici am umblat puțin tel. Hai să pun și astea. Ok. Aici sunt niște zone. Am apucat să mă uit pe la ele. Și cam atât. La -1. Acum începem la 0. Vom ajunge imediat. Bun, am ajuns. Acum, uitați, aici sunt pacienții care așteaptă
care se lovesc așa și pe asta am apucat să o iau eu așa, că am vrut. Bine, și aici sunt niște chestii, cumpără mâncare, ce vrei tu. Uite, iar și nu știu cum a ajuns aici. Aici e un pitic de grădină și niște flori așa. Acum să începem de la etajul 1. Că la am umblat așa puțin. Așteptăm să se încarce. Bun. Aici la 1, vedeți o pisicuță aici, l-am pus și pe domnul pisică. Aici e un om care are probleme cu ochiul. Aici sunt halate, un microb. Bun. Aici puteți găsi tot felul de microbi care trebuie să adunați ca să nu provoace o boală. Da, pe aici e totul în regulă și bine. Uitați, dacă vreți, puteți să faceți un om de știință. Aveți și casca și hainele și niște pastile. Bun. Acum, pe aici e o zonă de așteptare și niște haine pentru mulți. O cortină și pe aici mai niște lucruri. Etajul 2 e preferatul meu. Așteptăm. Ne așteptăm puțin. Așa. Pe aici e zona copiilor unde cineva se rănește și ai nevoie de chestii. Pe aici am luat eu hainele tipului ăsta. Stai să-i dau să mănânce bietului. Bine, și aici sunt niște chestii. Aici e așteptat pentru copii de mici. Aici sunt bebelușii, dar mamele nu poate să facă bebeluși. Dar puteți să luați un bebeluș de aici și să-l duceți la mamă. Bun, aici sunt hainele de femei însărcinate și un prosop care puteți să-l puneți pe cineva și se face ca și cum e învelit cu un prosop. Bun. Pe aici am găsit eu niște de-astea. Dacă vreți, puteți să le faceți și voi. Și trecem la etajul 3, zona de dormit. Adică zona pentru oameni. Pe scurt. Bun. Pe aici eu am pus o familie aici care mai așteaptă copilul lor. Aici e toaleta și dușul. Aici e un om bătrân și cam atâta. Pe aici, acum să începem de aici. Aici e un iepuraș care se plimbă și aici e unde dorm oaspeții de la spital. Bun, cred că v-am arătat tot spitalul. Urmează mall-ul. Bun. Mai așteptăm puțin.
Scuzați-mă de așteptare. Acum, să vă arăt. Pe aici e zona unde puteți să faceți fotografii și apoi vă apar aici. Puteți să faceți așa cu nervos. Nu știu cum